Un deliciu de zile mari. Vinete de nota 1000. Din calea afară de bună, nu alta. Dacă respecti rețeta și nu ți-ai estimit ingredientele la tine în bucătărie. Wow! Wow! Rețetele cu vinete continuă. Numai bunătăți gătite cu vinete. Dragi pofticioși, în cele ce urmează, asta am să fac. O rețetă nemaipomenită, foarte simplă, ce nu necesită foarte mult timp în bucătărie, mai ales pe căldurile acestea. Așa că ingredientele ce le-am aici le găsești acolo jos în descriere. Hai să-ți arăt ce pregătesc și cât de gustoase vor ieși aceste minunății. Hai să gătim. Eu am aici aproximativ 1 kg de vinete. Am să le tai capetele, uite așa. Și am să le tai în felii, aproximativ 1 cm, mai exact 7-8 mm. Uite așa. Am avut norocul și am găsit niște vinete senzațional de gustoase și, după cum vezi, nici nu au foarte multe semințe. Asta le face ideale, mai ales când le cumperi la început de sezon. Sunt ele poate un pic mai scumpe, dar pe seceta asta trebuie să înțelegem și pe agricultori. Dragii mei pofticioși, acum e momentul să cătați vinetele. Uitați și voi, semințele încă nu sunt tari, iar rețetele ce o să le gătiți cu aceste vinete, vă garantez că vor ieși minunate, nu alta. Așa că eu continui să tai aceste vinete în felii, după care am să-ți arăt cum procedez la această rețetă. Uite așa. După ce le-ai tăiat, le vei trage la tigaie să le sigilezi. Mai exact, ai să iei felia de vânătă, o pui în tigaia încinsă și le faci față. Și pe o parte și pe cealaltă. Trebuie să fie rumenie. O să-ți arăt exact cum trebuie să arate, să știi și tu ce să urmărești. Uite așa, le pun pe toate aici în tigaie. Și undeva la 3-4 minute pe o parte, 3-4 minute pe cealaltă și sunt ceea ce trebuie. Vinetele le-am copt, acum a venit momentul să mă ocup de o căciulie de usturoi. Uite așa, o pun aici, cu latul lamei, apăs pe el și îl tai mărunțel. Și așa procedez cu fiecare cățeluș în parte. Usturoi mărunțit, a venit momentul să toc țelina. Mai exact, frunzulițele de la țelină. Am să iau vârfurile de la țelină, frunzulițele astea mai mulcuțe, mai exact o mână bună de țelină, aș zice. O să vedeți că combinația aceasta de vinete cu usturoi, cu țelină și ce urmează să mai pun, o să vă placă de numai. Eu zic că ajunge. E o mână bună de frunzulițe de țelină, asta va merge la altceva, evident. Și am să iau țelina să o toc mărunt. Cât de mărunt pot eu. Și apoi cu tehnica pivotului o mărunțești de-i sar capacele. Uite așa. Acum ce rămâne de făcut este să o dau deoparte și să continui cu sosul pentru rețeta aceasta minunată. O rețetă simplă, răcoritoare, cu vinete, cu usturoi, cu țelină, ce mai vrei. Hai să-ți arăt ce urmează să fac. Apoi am aici o lingură de coriandru boabe. Pun în mojar și iau și mărunțesc. Uite așa. Coriandrul la această rețetă este elementul cheie. E necesar să-l pui, pentru că aceste boabe minunate vor duce preparatul la alt nivel. Gândiți-vă așa, trebuie să aromatizezi vinetele să devină atât de bune încât să te fac să mai faci această rețetă. Așa că hai să mărunțesc coriandru, că din acest moment nu mai e mult și suntem aproape gata cu totul. Acum, într-un bol încăpător, am să pun lingura de coriandru boabe, o linguriță de piper proaspăt râșnit. Deocamdată am să pun o linguriță de sare, dacă va mai fi nevoie am să mai pun, dacă nu, asta e, a ieșit perfectă din prima. Pun sarea, usturoiul mărunțit, frunzulițele tocate mărunt de țelină, 100 de ml de ulei de floarea soarelui, dacă dorești poți pune și ulei de măsline, doar că e un pic mai concentrat și eu vreau să simt alte ingrediente, nu neapărat să ecraneze uleiul, așa că eu am să folosesc uleiul mai light, cel de floarea soarelui. Apoi 50 de ml de zeamă de lămâie, pun aici, și ca 2-3 linguri de miere de albine. Da, eu asta am să folosesc, am aici miere de albine, e un pic zaharisită, dar așa e mierea. Pun aici o lingură, 2, perfect. Acum iau și amestec totul. Uite așa. Și pofticioșilor, acesta va fi dressingul la vinetele noastre. Priviți și voi ce minunat arată și ce bine miroase. Amestec până când se topește mierea, se dizolvă sarea și toate aromele s-au cunoscut între ele. Iei și gust și potrivește aromele, le faci după gustul tău. Trebuie să simți totul un pic mai sărat decât de obicei și dulce de la miere. Dar te asigur că ce va ieși e o splendoare în adevăratul sens al cuvântului. Ia, să gust. Am să mai pun puțină sare, mai exact o jumătate de linguriță. Și după gustul meu, cred că ar mai merge cam jumătate de lămâie. Iau și storc bine.
Lămâia, ca de obicei, triplu rol. 1. Nu permite vinetelor să se înnegrească, să se oxideze. 2. Aromă. 3. Gust. Iată, de-aia e bună lămâia. Și ăsta e dressingul pentru aceste vinete. Astea sunt vinetele și după cum vezi, așa trebuie să arate. Uite, ușor coapte pe o parte, ușor coapte și pe partea cealaltă. Iar acum tot ce trebuie să faci este să le dai drumul în acest dressing. Și pe o parte și pe cealaltă și le pui frumos într-un platou. Uite așa. Iată ce simplă e această minunată rețetă. În felul acesta se vor aromatiza, vor trage din bunătăți și va ieși ceea ce trebuie. Așa le fac la toate, le trec prin acest dressing și imediat ce le termin spun ce trebuie să faci. Priviți și voi aici o nebunie de rețetă, o gustare atât de bună încât îți vei ieși din ciubote. Asta dacă plouă și stai cumva pe la țară. Dar dă Doamne să plouă, să nu rămânem doar cu plouatul în gură după vinețele. Și da, dacă dorești o poți conserva și vreo 3 luni de zile. Nu faci altceva decât o îndeși într-un borcanel, îi pui capacul și o lași la frigider până când ai chef să mănânci. Sunt un fel de vinete murate. Dragi pofticioși, haideți să vă spun cum a ieșit, că sincer să vă zic, am o ploaie în gură ca aș rupe și barajul de la Bicaz, la cât de aprigă e viitura asta. Hai să gust pentru voi și să laud acest preparat pentru că n-are cum să iasă altfel decât foarte bun. Am să iau cu mâna, că așa fac țăranii. Și da. Wow! Wow! Te lingi pe degete la propriu. Imaginează că o poți mânca așa cum e ea, sau dacă nu, lângă o fripturică, un grătărel, exact cum trebuie. Dragii mei pofticioși, faceți această rețetă cu încredere căci cu siguranță mă veți pomeni. Aceste vinete sunt minune de la Dumnezeu. Cum se simte coriandru, cum se simte lămâia, miere de albine, vinetele, usturoiul, totul funcționează nemaipomenit. Dragi pofticioși, v-am pupat, vă îmbrățișez și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă super delicioasă. Rămâneți români de amintiri, mereu pofticioși și cu gândul la bunătatea aceasta. Eu îl iau pe Constantin, ca de obicei, mă duc în colțul de nebunii și devorăm cât putem. Ce nu, stocăm pentru mai târziu.